Bună ziua, oameni buni! Totul despre zmeu. V-am arătat cum se face un zmeu. Cum se înalță de unul singur, cum se repară și atâtea. Dacă respectați într-adevăr ce am spus eu, o să faceți un zmeu foarte bun, o să-l înălțați și totul o să fie bine. Astăzi o să vorbim despre... Bună ziua, oameni buni! Sunt Nicolae Tănăsescu, un instructor de sport, dar și un vechi zmeurar. Așa începea clipurile mele, în jur la 20, pe care le-am postat pe net pentru a învăța totul despre zmeu. A avut posibilitatea să le vadă oricine care a fost interesat despre acest zmeu. Că despre acest zmeu vreau să vorbesc puțin. Este un zmeu mai puțin cunoscut, este totuși zmeu care ne reprezintă pe noi, nu acele trucafețe care sunt în comerț. Nici nu joacă, nu face nimic, acele zmeuri nu sunt chiar performante. Acesta este un zmeu profesional și face orice, poate să facă cercuri, poate să vină în picare, să duce stânga, dreapta, poți lansa departe sau deasupra capului, poți să faci orice și ascultă orice comandă pe care o dai. Nu mai sunt acei zmeurari, e vorba de meșterul meu care stă lângă mine, așa cum am zis, vecinul meu, și am învățat de la 5 ani să fac zmeuri de la dumnealui. Vă dați seama, cei zmeurari care știau atâtea nu mai există și aș vrea să fac cunoscut ceea ce știu eu, ca dumneavoastră să duceți mai departe tradiția acestui zmeu. Ar fi păcat și să ducă în neant. O să fiți primii care învățați și puteți duce mai departe anumite cunoștințe. Astăzi aș vrea să vă mai vorbesc despre cum se face acest zmeu. Fiindcă nu îl găsiți nicăieri, nu există în comerț, așa cum am zis, și deci trebuie să-l facem noi. Acest zmeu care ne reprezintă, nu avem date despre el. În anii 1700, 1800 și ceva, tinerii și fetele într-adevăr construiau zmeuri exact ca acestea. Le punea răvașe, puneau un felinar cu lumânarea prinsă, altfel se juca, dar din 50, deci după perioada interbelică, 50-70, s-au făcut lupte cu zmeuri, asta făceam noi. În anii 60 am învățat să fac zmeuri și până făceam mereu luptă cu zmeurile pe care le construiam. În anii 60, zmeurarii, maestrii zmeurari au căutat să ridice nivelul tehnic al acestui zmeu, deoarece atunci se făcea luptă cu zmeul și trebuia să fie foarte, foarte performant. De la mic la mare construia zmeuri și toată lumea se juca. Nu mai conta ce vârstă avea. Și atunci era atunci. Nu existau nimic, nici calculatoare, nici telefoane, nici nimica. Cu asta ne jucam și de aceea nici nu există informații. Cei care mai vorbesc așa, dar maestrul meu avea o vorbă, ca să știi despre zmeu trebuie să construiești 100 de zmeuri și să le înalți pe acele 100. Altfel nu. Cu timpul mi-am dat seama că avea dreptate. Bine, am făcut multe sute de zmeuri și fiindcă de câte ori te duci să înalți un zmeu, întotdeauna este mereu o altă aventura mea. Ori s-a rupt hârtia, ori ai făcut speteaza prea subțire, ori e prea groasă, nu joacă, ori coada prea mică, ori capul nu a fost îndoi bine, hârtia este prea groasă, atâtea și atâtea și înveți mereu câte ceva. Noi vorbim despre zmeul nostru, adică de hârtie cu care ne jucăm, dar ele pot fi construite din pânză, din plastic, din fel de materiale foarte, foarte puternice. La fel și speteaza poate să fie spetează din aluminiu, poate să fie din bambus, poate să fie din fibre de sticlă, dacă sunt zmeuri foarte mari de tracțiune, ca să face diferența între zmeurile astea și zmeurile de tracțiune. Dacă acum 1000 de ani făcea din pânză, din piele de animale, făceau zmeuri tot așa pentru tracțiune în războaie, sau așa cum am zis, trimitea precum o poștă, scrisori dintr-o localitate în alta cu zmeul. Acum au apărut alte materiale pentru zmeu. A apărut poliamidă, poliester,
dacron, adică țesături foarte, foarte puternice, specifice pentru zmeurile de tracțiune. De exemplu, acest dacron se folosește la deltaplan, cu care zboară, adică omul zboară cu zmeul ăsta. Sunt obiecte aeronautice, cum ar fi parapanta, cred că ați auzit, și care folosește materiale foarte tare și în special poliamidă și folosește poliester, în foarte tari, dar ele totuși poate să absoarbă apă și în momentul când zbor cu ele devine periculos, adică nu poți să zbori cu ea când plouă. Dacă vrei să zbori de unul singur, pui un ham, dacă nu scaune, cu pilotul. Dacă vrei să zbori cu cineva, sunt prețuri foarte mari de sute de euro ca să zbori. E un sport extrem și trebuie să fii foarte curajos și trebuie să știi foarte bine ca să zbori cu parapanta. Ai căști, la scaun există airbag, adică ai o anumită protecție și atenție. Dar trebuie să știi foarte, foarte bine să zbori cu parapanta, fiindcă dacă nu știi, poți să intri în pericol, fiindcă ea se saltă la mii de metri și atunci, în momentul ăla când nu știi, devine un pericol. De altfel, parapanta este foarte, foarte sigură pentru cine știe să o manevreze. Nu se zboară cu ea când este furtună, chiar la câțiva kilometri nu ai voie, deci când plouă, am zis, și cel mai periculos sunt turbulențele. Acele 30 de corzi, numai una singură poate să ține sute de kilograme, nu e problema să se rupă. Problema sunt turbulențele care pot apărea oricând și sunt foarte periculoase. Cred că ați zburat cu avionul și ați văzut, eu am zburat cu un avion foarte mic, de vreo 100 de oameni și ne-a prins o furtună și așa mișca avionul. Deci turbulențele sunt, bine, avionul are motor, dar aici nu e propulsat de nimic, tot vântul te duce de asta, că de asta vorbesc, are legătură cu zmeu. Există un curent ascendent care te ridică fără nicio problemă, nu cazi, dar poate să vină și tip spirală unde te ridică forțat la mii de metri și de la 2-3 mii de metri începi să nu mai ai aer și la un moment dat când ajunge la 4, 5, 6, chiar ajunge la minus 40 de grade și atunci este foarte periculos, pur și simplu un gheț, trebuie să știi să revii cu parapanta, deci numai pentru cine știe, nu oricine are curaj, e un sport extrem. Deltaplanul e tot așa, se face dintr-o țesătură foarte puternică și are speteze, dacă vreau să zic eu așa, sunt niște bări din dur aluminiu, foarte puternice, care să țină o greutate foarte mare, fiindcă zbor cu el. Are o poziție, niciodată nu cade, fiindcă legea portanței de care am vorbit și dumneavoastră o știți, deci exact ca planorul nu cade niciodată. Fiindcă e legea gravitației care, într-adevăr, mulți zic, domnule, cade, că n-are motor. El cade așa, dar în momentul când ajunge la sol, imediat pilotul schimbă aripile și se duce la mii de metri și dacă e un pilot foarte bun, nu cade niciodată. La fel și la deltaplan. Dar de ce vorbesc de acestea? Fiindcă acestea au, exact ca zmeul, folosește o anumită poziție. Deci noi, zmeul acesta, garda pe care o facem noi, trebuie să o facem în un anumit fel. În așa fel ca zmeul, așa cum am zis, înălțeam mari și a doua zi îl găseam, fiindcă el avea tendința sus, sus, sus. Deci zmeurile care se duc stânga-dreapta nu sunt zmeuri bune, adică acelea cad. Când sunt acestea din comune, nu stau mai mult de un sfert de oră singure, ele cad. La fel și dirijabil, el este dus de vânt, dar el de desutare butan și gaz și aerul cald dinăuntru lui îl face să se înalțe și poți să-l dai jos, să-l ruți, cum vrei tu, poți să-l manevrezi, fără nicio problemă. Dar tot vântul este bază. Meșterul meu, săracul bătrân, nu știa el de fizică, de Newton, de acțiune, de reacțiune, nu știa de portanță. V-am explicat cum e cu portanța, adică dacă stați într-o mașină cu mâna așa sau într-un tren,
Nu se întâmplă nimic. Dacă faci așa, zboară mâna imediat. Deci nu știa despre așa ceva, dar el știa că un zmeu acesta de 4 lei sau de 5 lei, care de 1 lei, 2, 3, nu mai conta, are o anumită poziție și o anumită gardă. Despre asta să vorbesc la cum se face o gardă, că există într-adevăr, că se contrazic între ei. Bine, ei nu știu, poate n-au înțeles niciodată niciun zmeu. Și există și o gardă fixă, când te duceai la Dunțul să cumperi un zmeu, spunea, vezi că vine așa. Totdeauna de sute de ani venea până aici, toate, chiar și cea de jos până aici. După care, după 50, au schimbat-o până aici, iar eu am schimbat-o, eu am înmulțat mai multe zmeuri decât ei, au făcut mai multe, dar am înmulțat mai multe zmeuri, sute de zmeuri și atunci am schimbat și partea de jos, sforile de jos altfel. O să vedeți cum se face la gura zmeului, cum vine. Când eram mic și mă duceam la țară, cu alți tineri mari, făceam zmeuri foarte mari, din 2-3 coluri, se găsea sfoară foarte groasă așa, mergeam la mata și aici era bobine mari și înălțam zmeul mare și cu căruțurile acelea puneam 2-3 căruțuri de alea de butelie și mergeam pe câmp unde era foarte drept și înălțam zmeul, trebuia să ținem cu toții de el și legam și ne trăgea. Și astăzi există tot așa, că doar știți, ați văzut pe litoral, kite, surfing, cu zmeul, tot așa tip parașută, te trage, există și competiții, există și foarte mult în străinătate, sau kitebuilding și la fel, sau pe sol, sau competiții de oache, tot așa, pe valuri foarte mari și te trage zmeul și sunt competiții, în general, în Canada, în America și peste tot competiții de astfel, cu zmeul, trăgându-te pe o planșetă, poți să-ți faci chiar și tu, dacă vrei, o corabie mică. Ați văzut de mult cum erau corăbile ei, la fel tot pe legea asta mergea, adică acele pânze care erau tot un fel de portanță și împingea vasul, corabia, iar comandantul, când vedea furtună, dădea ordine să le dea jos, ca nu cumva să răstoarne corabia. Sunt zmeuri mari care te tragă pe suprafețe foarte drepte, având în picioare patine cu rotile sau îți faci tu un cărucior sau ceva și te trage cu viteză foarte mare și e foarte distractiv. Sunt în străinătate cluburi și peste tot unde sunt aceste zmeuri de tracțiune. Acestea fac parte din sporturi extreme și nu poate oricine să se dea cu ele. Trebuie să ai noțiuni foarte bine puse la punct, că altfel poți să cazi, e foarte periculos. Era în Herăstrău, unde, știți, te leagă de picioare și te dai în gol acolo cu funia respectivă. Nu oricine poate să facă așa ceva, iar alții au rău de înălțime și deci aceia chiar nu pot să zboare cu o parapantă sau cu un deltaplane, care, așa cum am zis, sunt foarte, foarte sigure. Nu cazi niciodată. Dacă știi, bineînțeles, să le manevrezi. Dar noi nu avem nicio treabă cu acele zmeuri, noi nu zburăm, ci noi doar și eu explic ceea ce știu eu, adică zmeul acesta dreptunghiular, clasic, cum joacă el, adică și cum ne distrăm cu el. Atenție la hârtie. Hârtia asta din comerț nu e chiar așa de bună. Imediat se rupe. Deci vedeți grăsimea pe care o alegeți și verificați dacă este tare, că altfel când îndoiți capul să sparge, nu mai zic că se sparge în aer. Asta de sac este mai bună. Nu se face din carton zmeul nostru de joacă, fiindcă nu se înalță. Spetează, adică bățul trebuie să fie, așa cum am zis, doar lemnele respective și trebuie să fie, deci ca să nu fie, trebuie să fie foarte ușoară și foarte elastică, trebuie să fie elastică, altfel nu e bine. Strici zmeul, nici nu se înalță, nici nu joacă, nici nimic. Se găsea odată hârtie cerată, așa de puternică, înveleam la școală cărțile, era albastră, tot anul rămânea, nu se rupea. Și zmeurarul, adică meșterul meu, făcea numai din hârtie albastră și punea, țin minte, colțuri
albe, cu romb alb, adică numai așa le făcea, bine și alte modele, dar hârtia era foarte, foarte bună. Ori atenție, hârtia de astăzi nu e bună, e foarte, se sparge foarte repede. Eu am căutat să fac întotdeauna zmăul foarte rezistent și foarte performant. I-am adăugat sfoară. Nu l-am mai făcut cum făceam mai nu cu le-am preferat să le pictez și atâtea la zmeul ăsta, cea că am revoluționat pe plan mondial, am mai făcut o cută, nu face nimeni ca mine. Aș vrea să vorbesc și despre sfoară. În comun sunt acele două sfori de bumbac și de cânepă. Vedeți grosimea, nu trebuie să fie subțire, că dacă faci un zmeu mai mare, se rupe, sigur. Iar dacă e un zmeu mai mic și pui o sfoară mai groasă, face burtă și nu ajută la comenzi. Când eram mic așa, mi-aducea vecinii de la Pionieri, se numea sfoară și de la Dâmbovița. Se făcea încălțănitea numai, știți, cu sută. Deci acum nu mai se găsește acea sfoară de zahăr, din 6 sau 8. Era extraordinar de puternică. O dădeai pânceară și tăia o sfoară cât la încurcare, punta o sfoară groasă, cât degetul o tăia acea sfoară. Era foarte puternică. Nu mai se găsește, am căutat. De altfel, în școală nu se mai găsește cum era odată. Deci atenție mare ca să nu munciți și să stricați zmeu. Făceam înainte și eu zmeuri, le lipeam cu un lipici special și făceam zmeuri incolore și le înălțam, să vedea doar spetezele așa. Și acum se înalță zmeul noaptea și se pune beculețe, nu ca înainte, felinare cu lumânare, așa cum era odată. Și ele nu se înalță lângă aeroporturi, atenție mare, nu se înalță când plouă, e foarte periculos, și nu se înalță în apropierea unor cabluri electrice, iar e foarte periculos. S-au întâmplat foarte multe cazuri și deci trebuie să mergem în parcuri, pe câmpuri, în anumite locuri unde nu sunt aceste pericole. Azi am venit doar cu niște date suplimentare despre cum se face un zmeu. Dumneavoastră, dacă vreți, găsiți, fiindcă eu am adunat mai multe videoclipuri și am făcut unul singur, unde sunt și găsiți acolo cum se face un zmeu de la A la Z, cum se face garda, cum se înalță de unul singur, cum înveți să te joci și la sfârșit cum se rupe o sfoară groasă, fiindcă trebuie neapărat să știți. Dar și în viață aveți nevoie. Deci urmăriți acel curs, acele date care sunt acolo, nu aveți de unde să le luați, învățați-le și duceți-le mai departe, așa cum am zis, să ducem în tradiția acestui zmeu.
achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați un like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.